Bine, gata, gata. Oh, Dipper Pines, ce faci, puiu? Arăți bine, arăți bine. Mersi, tu... Gideon, trebuie să vorbim. Mabel nu vine la întâlnire. Ea nu vrea să te mai vadă. Ea nu se simte prea bine în prezența ta, fără supărare. Ceea ce vrei să spui e că tu te-ai băgat între noi. Doar nu o să faci vreo criză, nu-i așa? Sigur că nu, se mai întâmplă, trece, știi tu. Deci, bine, super. Păi atunci, scuze, amice, dar... hei, capul sus, a? Capul sus, da, prietene. Cum a fost? Era furios? Ți-a citit gândurile cu puterile lui parapsihologice? Calmează-te, Mabel, e doar un copil, n-are nicio putere. Dipper Pines, nici nu știi ce ai făcut. Ai făcut greșeala vieții tale! Da! Gideon Charles, bucurosul, fă-ți curat în cameră imediat. Poți să te cumpăr și să te vând, bătrâne! Bine spus. Dați, fraților! E bine. Mă bucur că totul a revenit la normal. E rândul tău, Ah. Firar. Alo? Sunt Toby Hotărâtul de la Bârfă din Ciudățeni. Oh, salut! Scuze că te-am acuzat de crimă alaltăieri. Să lăsăm poveste veche. Auzi, vrem să-ți luăm un interviu să ne spui dacă ai văzut ceva neobișnuit în orașul ăsta de când ai venit. Oh, în sfârșit! Credeam că nu mă mai întrebi. Am notițe și teorii? Aha. 412, strada Popândăului. Diseară? Bine! Gata, m-am ținut de cuvânt. Acum e timpul ca și tu să procedezi în consecință. Numărul de telefon al Șondrei Hermenes. Fii binecuvântat, micuțule Gideon. E cineva? E cineva? E cineva? Salutare! Gideon? Dipper Pines, de când ești pe aici? De o săptămână? Două? Îți place aici? Îți place decorul? Ce vrei de la mine, omule? Ascultă bine, băiete. Orașul ăsta are secrete pe care tu nu ai cum să le înțelegi. E vorba de Mabel? Ți-am spus că nu te place! Mincinosule! Tu ai întors-o împotriva mea! Era piersicuța mea! Ești bine, omule? Salutare! Nu mă pricep doar la citit gânduri. Dar, ești fals! O, spune-mi, Dipper, ăsta e un fals? E gustoasă șuvița aia, soro? Wendy, vreau un sfat. Tu te-ai mai despărțit de băieți, așa? Oh, da. Ross Durham, Eli Hall, Stoney Davidson. Nu știu ce-i cu mine. Credeam că totul s-a întors la normal, dar încă mă simt rău. Mike Worley, Nate Holtz. Tipul ăla tatuat. Poate am greșit lăsându-l pe Dipper să o facă în locul meu. Gideon merită o despărțire sinceră. Danny Feldman, Mark Epstein. Firar, nu sunt sigură că m-am despărțit de el. Poate că de-aia mă tot sună. Știu ce am de făcut. Mersi că ai vorbit cu mine, Wendy. Respins. Stan avea dreptate în privința ta! Ești un monstru! Sora ta va fi a mea!